Băi, ce e asta, bă? Bă. Vezi că apeși R ca să schimbi cu ce filmezi, gen, față sau spate. Ce-i mă? Uite-ți și pe ăsta. Luați asta, luați strong flashlight, Îi luați dă strong combo! flashlight. Îi dă combo! Cred că e mort. Băi! Selfie. Bă, nu vine, bă, dar pune un brațe. El în brațe! Dar cum îi dăm counter? Cred că e mort. Ce vrei Cred că să-i e mort. fac? Bă, hai acasă, chat. Hai acasă. Sau doar domnule, am zis la un episod, astăzi să mergem în beci la Granny. Sabi, el lasă, ești nebun? Stai, ia, hai, pentru content. Pentru content, hai, pentru content, hai. Papa! Gabi, murim, Gabi. Eu i-am zis lui Gabi, hai să mergem, că murim. Ia-ți-a pe Gabi. Astăzi am cunoscut un dansator techno. Vă rog frumos să ne arătați. Mă aflu aici, în adâncimile beciului bunicii, ca să aflăm ce monștri se ascund. Bună seara și bine v-am găsit la știrile PTL. În seara asta o să dezbatem mai multe știri și... Ei prost. Salut chat, mergem în beci. Ia, dă-i, dă-i. Filmează! Tu vezi pe ăștia, nu? Îi văd, hai pe aici! Ia, filmează să leacă. Ia. Unde-s, mă? Nu-i văd. Uite-l. Uite că îl văd așa o leacă. Urât mă. Ce-i cu lumina aia roșii? Ia stai, chiar sunt curios. De ce vine? Băi, mai vine cineva!